Am zis să vin cu un răspuns și aici. Da, pentru mine parfumurile de nișă nu sunt neapărat mai bune decât parfumurile mainstream. Și am aici 3 exemple unde o să vin cu un mainstream pe care personal îl găsesc mai bine făcut. Pentru Ananda, floral, fructat gurmand, bazat pe acord de pere. Atenție la pere, mai avem unul pe la Julian Mad, mai sunt parfumuri interesante cu notă de pară, dar o să fac un video separat. Însă, pe zona de floral, fructat gurmand, mai fain decât Ananda, aș zice că e la Vie Belle. Wish Come True, o vanilie ușor ciupită de un firicel de tămâie. Este frumos, foarte frumos lucrat, dar nu mai frumos decât Jean Paul Gaultier clasic. Tot o vanilie, florală, faină, ambele fiind intră în categoria oriental vanilată, căci le-am ales cumva pe aceeași categorie. Și da, Jean Paul Gaultier clasic este un mainstream mult mai mișto decât o nișă. Ardent, Boadicea sau Boadicea de Victorious. Ardent este un trandafir aproape gurmand, cu paciuli, foarte frumos, ușor lemnos, într-adevăr foarte bine lucrat. Dar la capitolul complimente avem aici Floral Street Ylang Espresso, care este despre nota de cacao, sau nu, pardon, e cafea. Ceva cafea, dar în acest parfum în mod special se simte mai degrabă în zona de cacao, nu neapărat cafea per se. Nu este un parfum despre cafea, este un parfum despre trandafir, la fel cum și Ardent este. Acestea fiind spuse, da, personal găsesc că nișa poate fi mai slabă decât mainstream-ul, așa cum găsesc că nișa poate să fie mai banală, mai mainstreamizată. Și da, cu siguranță există mainstream-uri care nu vor dispărea niciodată, iar Jean Paul Gaultier clasic cu siguranță e unul dintre ele, la fel și la Vie Belle. Până data viitoare, hugs and kisses!